vreau să vă spun că eu îl susțin. Deci, încă o dată, vor fi discuții și vor fi negocieri. Eu continui să-l susțin la Camera Deputaților pe domnul Josan, Horatiu Josan. Dacă mai sunt doritor, o să-i susțin probabil și pe ei. Și delegația permanentă județeană va hotărâ. Dar eu îl susțin nu pe Horatiu Josan, eu îl susțin pe liberalul Horatiu Josan. Vreau și sunt convins că va scoate un rezultat foarte bun, pentru că este liberal. Vedeți și dumneavoastră câte discuții sunt în Partidul Liberal, în vechiul Partid Liberal, sau câte discuții sunt în Partidul Național Liberal între vechii liberali și vechii pediști. Liberalii, zic eu că meritau mai multe persoane să fie pe locuri eligibile la alegerile parlamentare și tocmai de aceea eu mizez pentru un plus, pentru un mare număr de voturi pentru domnul Horatiu Josan, pentru că sunt vechii liberali sunt nemulțumiți de nominalizările făcute de, nu de PNL, de PD.